Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul Aventură Natură. De data aceasta ne aflăm pe bacul de trecere de la Brăila spre insula mare a Brăilei. Va fi un video pescuit cu supraviețuire, bushcraft. Am ajuns și pe insula mare a Brăilei. Lansetele deja le-am băgat la răpitor. În stânga mea este localitatea Gropeni. Iar acum fac o groapă undeva la 40x40, 50x50. Am terminat groapa de făcut, să caut niște crăci mai groase care sunt pe jos, pentru că nu avem voie să tăiem ce a rămas după la alți pescari. Am găsit aici câteva lemne uscate pe care o să le iau și... Între timp am adunat lemne, am făcut focul, acum o să pregătim și masa, după care toată groapa care se vede va trebui să o umplu cu lemne, să fac jar, iar apoi o voi astupa înapoi cu nisip din acesta. Nu am avut sucitor, nu știu, în părțile noastre, muntene, așa se spune, făcăleț sau sucitor, am improvizat unul. Atât. Așteptăm acum să dea în clopot. Acolo avem niște cartofi la copt, două mere,
încet încet se întunecă și ne pregătim și noi pentru câteva lansări de noapte. Acum voi acoperi jarul cu nisip, voi nivela. Am nivelat solul. Acum voi pune o folie de supraviețuire pe pământ. După care voi veni cu cortul. Am terminat de montat și cortul. Nu am mai găsit țepușile de la cort. Și a trebuit să improvizez din lemne prinderi. Cu toate că cortul l-am lăsat deschis, diferența de temperatură este enormă. A durat un pic până a pătruns căldura prin stratul de nisip și se va menține toată noaptea la o temperatură, bănuiesc că undeva la 15 grade va fi în interiorul cortului. Dar normal că nu voi dormi de pe acum, dorința mea fiind aceea de a testa patul de jar. Ca o confirmare pot spune că această metodă funcționează. Recomand să faceți groapa un pic mai adâncă și să aveți grijă când la stupa să puneți un strat mai consistent de nisip sau de pământ pentru evitarea oricăror accidente. Iar acum mă voi duce să văd și lansetele, să mai fac o lansare pentru această noapte. Deja a început să fie foarte frig afară. Se poate vedea, afară a început să plouă și să ningă. Lapoviță cred că este. Acum părăsim insula Marea Brăilei și ne vom îndrepta către o nouă locație. Surpriză pentru toți românii, indiferent de etnie, indiferent de naționalitate, pentru toți cei care locuiesc în această țară. Românie frumoasă, pe care nu avem cum să nu o iubim. Așadar, dragi prieteni, iată-ne la Monumentul Eroilor din Comuna Siriu. Deoarece mâine este 1 decembrie, Ziua Națională a României, m-am hotărât să pun drapelul pe soclul statuii, în mod simbolic, pentru că nu cunosc legea care îmi permite să arborez drapelul. Așadar, dragi prieteni, eu vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acolo butonul de abonare și clopoțelul și ne vom revedea la un viitor video pe canalul Aventură Natură.